Hai Ana și la mulți ani vouă tuturor, familiei întregi, Dumnezeu să vă binecuvinteze. M-am gândit să-ți fac un video foarte scurt, să-ți arăt despre ce fac eu, ce am avansat cu Future Up Digital. Tu ești înscrisă Basic și ai putea să continui mai departe. Realitatea este că în network marketing, așa cum vezi aici pe ecranul meu, 85% nu fac prezentări, iar 85% dintre cei care fac prezentări migrează. Deci, dacă ești un lider în rețea, în general, afli prea târziu că cineva nu mai face prezentări și afli ultimul când cineva pleacă în altă companie. Ai soluție pentru asta? Deci, pentru că, în general, în sistemele de network marketing, oamenii nu au soluție, Future of Digital a venit cu soluția prin care oamenii intră la noi, devin parteneri cu noi și găsim soluția și le dăm soluția respectivă pentru ca nimeni să nu emigreze, nimeni să nu plece și toată lumea să facă prezentări pe zi în fiecare zi. Deci, ceea ce vreau să-ți arăt este faptul că toți membrii rețelei tale pot să facă 5 prezentări pe zi, în fiecare zi din prima zi, dacă folosesc sistemul nostru. Se poate lucra și pe telefon, este o lucrare foarte, foarte ușoară și ceea ce noi facem este ca în Future Up Digital, cei care au un abonament, fie că îl au așa cum e aici, pe o lună, pe 3, pe 6 luni, sau pe un an cu 315, avem dublată, adică dublat timpul, dacă cineva cumpără pe un an de zile îi dă 2, dar noi optăm pentru cei care sunt acum și sunt serioși să cumpere lifetime. Lifetime asta înseamnă că cumpără o singură dată în viață și nu mai plătește nimica. Noi avem lifetime member acum cu 550 dacă devii partener cu una din firmele noastre, orice firmă care e venită pe Future Up Digital se numește activ. Deci dacă intri într-un activ de-al nostru, primești cu 550 pe viață accesul la Future Up Digital, la platformă, la toate uneltele pe care le avem aici, așa cum vezi aici, Page Builder, Autoresponder, Instagram Tools, Internet Marketing, Facebook și așa mai departe. Tot ce avem noi gratuit pe platformă, poți să ai și să ai toată viața dacă cumperi o dată Lifetime Membership. Dacă vrei să-l plătești în rate, te costă 630, în 3 rate poți să-l plătești foarte ușor. Acum, o altă metodă prin care oamenii la noi pot să devină premium member este să recomande 3 persoane și dacă recomanzi 3 persoane, tu ai premium member. Dacă aceștia sunt 5 persoane, ai dublu premium member, iar dacă ai 5 persoane care au câte 5, atunci primești lifetime și ești deja la 5 leader plus. Cred că nu înțelegi nimica din ceea ce spun eu. Adică dacă eu am 5 oameni direcți și ei fiecare are câte 5 oameni direcți, asta înseamnă că tu te califici să primești lifetime abonamentul pe viață și fără ca tu să-l plătești. Deci este prin muncă. 5 oameni în lumea asta nu e așa greu să-l faci. Eu am 60 direcții până acum. Deci nu poți să zici că nu găsești, nu știi pe nimeni, nu știu ce, pentru că noi avem sistem prin care te învață cum să abordezi pe internet, cum să aduci oamenii, cum să nu faci spamming și cum să lucrezi ca să deții cei 5 membri ai tăi. Acum, ce avem noi pe platformă? Avem o companie FinClub care directorul sau ownerul acestei companii a făcut contract direct cu Future of Digital să-i promovăm afacerea. El a devenit membru cu noi în Future of Digital și el este partenerul nostru. Deci noi am aderat cu el. Eu în 3 luni de zile am ajuns la 15%,
am un discount de aproape 50%, dacă mai fac încă o linie, adică încă un picior, o să am produsele gratuit și mă voi bucura de produse gratuite. Dacă construiesc mai departe, o să am și câștiguri uriașe. Apoi Calivita este ASEA, care este în America. ASEA îți recomand fără nicio discuție, pentru că ASEA este vorba despre moleculele de semnalizare redox care refac celulele noastre moarte, le elimină pe cele bolnave sau le repară pe cele bolnave și le elimină pe cele moarte. Deci ASEA este un lucru extraordinar. Numai Dumnezeu a făcut molecule redox în viața noastră, iar când moleculele redox scad, omul moare. Deci fără molecule redox nu există viață. Te-aș chema să vii să vezi despre produsul ăsta, că este foarte bun și ai nevoie. Treadstone-ul este o investiție în real estate. Nu stau să-ți explic acum despre asta, dar este extraordinară. Pe lângă asta avem și alte lucruri frumoase. Apoi LR-ul din Germania, Forever Living, care este de aici din Dallas, Incrusis, care este din Florida, Amashop este din Italia, Dutera este la fel ca și unde este Young Living, undeva aici Young Living, copia lui Young Living este Dutera. Jonis este extraordinar, vreau să mă înscriu cât de curând, acum cred că în ianuarie. Este vorba de produse extraordinar de bune pentru sănătate și viață. Enagic, care este aparatul de apă cu apă ionizantă, apă pH-ul 8,5 sau 9,5. O să îți arăt și despre ce este vorba despre asta. Ai Boomerang-ul pe care l-am adus eu, platforma de treabă. Acum, noi avem deja 10 afaceri care au funnel făcute de noi și o să mai vină și altele. Nu trebuie să intri în toate, poți să-ți alegi una, poți să mai aderezi la două care poți să folosești produsele, alege 3 dintre ele, de wellness, travel și tehnologie și pornește. Poți să pornești cu una singură, dar care este ideea? Ideea este foarte simplă. Noi nu suntem vânzători de produse, ca și în MLM. Noi suntem constructori de rețele și rețelele acestea sunt rețele de consumator. Deci eu dacă te recomand pe tine, eu te recomand ca tu să folosești în casa ta. Adică cum? Tu cumperi de $200 pe lună, să zic, produse, hârtie igienică, șampon, lichid de spălat vasele, știu, alte produse care sunt necesare vieții tale zilnice. Ei, ce ar fi dacă în prima lună de $100 nu le mai cumperi de la magazin, le cumperi de pe platforma noastră? Ce ar fi ca a doua lună să mai cumperi de $100 și în felul acesta toate produsele tale care le consumi zilnic să nu mai fie din magazin, ci să fie online, care să le iei cu discount de 25-30% și să te bucuri de reducerile în primul rând, iar al doilea rând poți să recomanzi și la alții. Prin recomandare, tu vei câștiga atât bonus cât și o rețea prin care se construiește și se crește. De exemplu, la FinClub, eu am adus 2 oameni am recomandat și am deja peste 50 de oameni în rețea. Ce te gândești la asta? Pentru că tu nu trebuie să aduci 50 sau 100, doar 2 persoane pe care le recomanzi, iar apoi prin sistemul pe care noi le avem de construirea unei rețele, oamenii se înscriu unul după celălalt. Într-o săptămână am deja la Enagic 10 oameni. La LR, nu la LR, la Young Living am înscris 2 oameni, am 56 de oameni deja. Deci mă bucur de reduceri, mă bucur de rețeaua care crește și sistemul pe care îl avem noi. Nu este ceea ce crezi tu, că trebuie să aduci sute de oameni să faci nu știu mai ce, ci este foarte, foarte simplu și benefic. De aceea am vrut să-ți arăt, pentru că tu te-ai legat de anumite lucruri și anumite afaceri care vrei să faci bani repede. Uite că nici cu Timmy Coin au trecut 3 ani de zile și noi n-am făcut banii care i-ai visat. Cu acestea se construiește încet, se construiește solid, crește puternic și rămâne statornic. De ce? Oamenii folosesc produsele pentru nevoile lor. Deci,
Ceea ce este cripto acum, chiar și Bitcoin-ul a explodat peste 20.000, nu mă mai interesează pentru că toate astea sunt instabile, dispar, așa cum a dispărut, de exemplu, multe firme prin care am băgat Ethereum 15.000 într-o companie și într-o platformă din asta online și a dispărut, cum e Coinbase-ul. Exact așa cum e Coinbase-ul, am băgat în altă parte unde îmi dădea un interes după Ethereum și într-o zi m-am trezit că o dispărut de pe piață. Deci, nici nu vreau să mai aud de chestiile astea pentru că toate sunt niște falsități pe internet care apar bune, par profitabile, dar nu de lungă durată. Și cei mai mulți pierd. Eu nu vreau să mai recomand oameni pentru așa ceva. Acum mă ocup de problema asta pentru că sănătatea și statul acasă și pandemia și toate astea poți să ai produsele la ușă fără ca să plătești în plus. Bun. Ce business alegi? Depinde de tine. Am vorbit și de Treston. Ce mai avem noi? Mai avem pe platformă un app care avem discount. Discount la orice, 20, 30, 40, 50% în fiecare zi. La noi Black Friday este în fiecare zi. Următorul slide este vorba despre sănătate în familie. În 2 săptămâni, aici am pus peste 300 pe Telegram, deja suntem peste 500 de oameni pe Telegram, care o dată pe săptămână discutăm despre sănătate în familia FOD. Avem oameni calificați, doctori, profesori, chirurgi, terapeuți, oameni care prezintă despre sănătate și spune și cum să folosești chiar și vitaminele. Că vitaminele de la o companie folosite cu vitaminele de la cealaltă companie nu potrivesc și nu te ajută la sănătate. De aia este foarte important ca să înțelegi cum folosești toate lucrurile împreună ca să dea randament. Ok? Următorul lucru este cantonamentul. Cine intră la noi basic, după aceea își cumpără pe o lună, pe 3, pe whatever, cât își cumpără premium member, primul lucru pe care îl recomandăm este să intre într-un cantonament de 2 luni de zile, câte o oră pe zi, intră cât poate, dacă nu poate, are înregistrarea pentru ziua respectivă și el poate să o vadă oricând de pe telefon. Ce se face în cantonament? Se învață cum să dai 5-10 funnel-uri pe zi, cum să găsești noi prospecți, cum să crească afacerea ta, fără ca tu să abordezi sau să faci chestia asta cu spamming pe Facebook sau în altă parte, ci să faci în mod profesionist. Cum poți să câștigi peste 500 de euro în această perioadă de 2 luni de zile în care poți să aduci oameni și cantonamentul să-ți fie gratuit? Apoi avem cursul de imagine. Cea mai mare problemă pe care oamenii o fac este că se postează pe Facebook, Instagram și alte social media sub o formă foarte murdară sau proastă, necalificată și nu dau randament. Și de aceea nu atrag oamenii către ei, ci îi resping, pentru că modul cum se prezintă ceea ce scriu pe online este tocmai inversul față de cum ar trebui să abordeze pe cineva. Al treilea este curs de strategie și de conductă. Cum construiești o conductă în care să fie benefic încă de la început. Ok? Cu acestea fiind zise, cât ai fi dispus să plătești ca să nu mai pierzi, să nu mai ai pierde și cât ai fi dispus să-ți creezi o echipă educată care să facă ceea ce trebuie în fiecare lună. Deci, numai uneltele pe care noi le avem sunt peste $15.000 dacă le cauți online și le pui tu împreună. Poate durează 6 luni la 1 an de zile să le pui împreună. La noi, din prima zi, când ai intrat, îți formezi un username, ai acces la toate uneltele, gratuit toată viața, dacă e lifetime, și poți să lucrezi împreună cu noi. Este cea mai solidă și cea mai rezistentă lucrare pe care noi putem avea. Nu mai există diferență că este Melaleuca, Monavi, Forever Living sau nu știu ce. Toate sunt împreună în compania noastră, sunt surori, ne împăcăm foarte bine ca și frații și nu mai există divergențe că ăla e la
Young Living și ăsta e la iBoomerang. Accesul să-l ai la fiecare este foarte important. De aceea te invit să asculți lucrul ăsta, să mă înțelegi pe mine, pentru că eu întotdeauna ți-am vrut binele. Chiar dacă stai la vârf de munte acolo, poți să faci lucrul ăsta pentru că este online, 100%. Ți-ar fi foarte benefic, ești capabilă. Plus de asta aș avea nevoie de cineva care vorbește mai bine engleză decât mine. Noi formăm acum FOD-ul, Future of Digital, în America și am nevoie de oameni care să cunoască și să vorbească mai bine engleza. Deci eu țin în engleză câteodată seminarii, dar este nevoie de cineva mai profesionist. M-am gândit la tine, ar fi foarte bună dacă înțelegi să faci lucrul ăsta și să agrezi. Nu știu care este frustrarea ta și de ce întotdeauna ai găsit scuze, de ce întotdeauna te-ai retras și întotdeauna ai făcut tot altceva. Nu știu, probabil că vrei numai de la tine să meargă business-ul spre altul, nu de la altcineva spre tine. Dar toate astea trebuie să le elimini din mintea ta. Nu contează asta. Contează că poți să faci ceva în viață, poți să-ți construiești o afacere în care să crească și care să fie benefică. În primul rând, folosești produse de calitate, ai reduceri, îți vin acasă la tine și în al doilea rând, lucrăm împreună și avem o societate foarte frumoasă. Te-aș invita să vii să vezi despre ce este vorba la seminariile noastre și să fii alături de noi. Îți mulțumesc, îți doresc la mulți ani, sănătate și binecuvântare familiei și toate cele bune.